Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Ne aflăm în cadrul conferinței pentru dedicate subiectului combaterii și prevenirii spălării banilor. Suntem în lângă aula cea mare din cadrul Academiei de Studii Economice din București. Avem marea plăcere să stăm de vorbă cu gazda noastră de astăzi, domnul conferențiar universitar dr. Ovidiu Ioan Dumitru. Domnia sa este decanul Facultății de Drept din cadrul ASE. Bine v-am găsit, domnule Dumitru. Bună ziua și bine ați venit. Este o mare plăcere pentru Universul Juridic faptul că este găzduit astăzi de Academia de Studii Economice din București, faptul că ASE s-a implicat și a încuviințat să fie partener și coorganizator al acestui interesant eveniment. Cum priviți tema aleasă de Universul Juridic și firește și de ASE? Da, și pentru noi este o onoare să vă avem alături, să vă avem aici în această frumoasă aulă, chiar dacă în acest moment noi reabilităm pictura și nu avem posibilitatea, de asemenea, din cauza restricției, să o avem plină. Este totuși onoare să începem împreună organizarea astfel de conferințe, sunt sigur că vor mai urma și altele. Cu privire la tema de astăzi, este o temă mai mult decât interesantă, este o temă care naște multe dezbateri. Faptul că această temă de prevenire și combaterea spălării banilor pentru profesii liberale de asemenea este de nișă, dar este foarte actuală, fiindcă în urma implementării directivei au apărut foarte multe dezbateri în cadrul profesiilor, chiar și profesorilor juridice, și mulți dintre colegii mei, avocați și din alte profesii, deseori au fost puși în situații în care nu știau exact cum să raporteze, nu știau exact cum să abordeze unele prevederi. Așa că este o temă interesantă, o temă de actualitate și o temă care sperăm noi să ofere unele dezbatere în cadrul acestei conferințe, să ofere unele explicații și să-i ajute, poate chiar unii dintre profesioniști în activitatea lor. Cu siguranță. Trebuie spus faptul că o facultate de drept în cadrul Academiei de Studii Economice reprezintă o facultate tânără, nu este o facultate de tradiție în dreptul românesc. În schimb, iată că există un ochi larg deschis și un interes deosebit față de temele care conexează și leagă partea financiară cu partea juridică, firește. Vreau să vă întreb dacă în cadrul Facultății de Drept din cadrul ASE există o disciplină, o materie care tangentează direct acest subiect și dacă studenții manifestă interes față de tema de astăzi. Da, Facultatea de Drept în București, nu doar în București, are totuși o istorie Facultate de Drept. Într-adevăr, la ASE, că până la urmă, din denumire, este o facultate tânără și este nouă, dar nu este prima facultate care este din specializarea economică strictă. Avem și o facultate de administrație publică, avem și alte specializări de limbi străine, așa că nu e neapărat de noutate faptul că avem o facultate care nu este în cadrul disciplinelor specializărilor economice, dar noi am considerat că este o nevoie, și faptul că avem multe solicitări, mulți candidați ne arată că într-adevăr este nevoie de o facultate. Nu este o facultate specializată neapărat în drept economic, și încă nici nu există această specializare în România, este o facultate de drept, dar încercăm, mai ales prin programele de formare continuă, de post-universitare, dar și de master, într-adevăr să utilizăm expertiza colegilor noștri economiști și chiar expertiza noastră a celor care predăm de zeci de ani în ASE și să mergem pe teme care se apropie mai mult de partea economică, chiar și financiară și contabilă, iar aici spălarea banilor și toate celelalte infracțiuni conexe sunt, încercăm să le tratăm și sunt prezente în cadrul unor plane de învățământ. Desigur, prima ar fi la licență, este destul de dificil să intri atât de în amănunt, dar chiar și acolo, la discipline de drept penal, tratăm aceste infracțiuni speciale. Iar ulterior, chiar la început de drum, așa ca facultate tânără, noi ne-am gândit și am venit cu un program post-universitar pentru moment. Din păcate, nu avem studenții noștri, mai au niște ani ca să finalizeze studiile, ca să putem să conlucrăm cu ei la un program de master, încă nu putem veni cu atât de multe programe de master, dar avem cu un program post-universitar pe care l-am adresat practicienilor. Acesta se numește drept penal al afacerilor și are chiar două discipline legate de spălarea banilor.
Foarte interesant. Așa cum știm, fiecare sabie, sau în general o sabie, are două tăișuri. Vorbim despre rolul și influențele induse de tehnologiile emergente, de digitalizare, de inteligență artificială, de robotică, automatizare și așa mai departe, realitatea augmentată, realitatea virtuală. Toate acestea ajută foarte mult societatea, pe noi toți, în progresul pe care ni-l dorim și pe care îl țintim. Pe de altă parte, creează oportunități și potențialilor infractori. Iată că aceste tehnologii ajută și dau uneori șanse neașteptate, surprinzătoare, celor care își doresc să spele bani, să facă evaziune fiscală și să, știu eu, să se implice, știu, în finanțarea terorismului și așa mai departe. Cum vedeți un echilibru în acest sens și cum credeți că ne vom putea, știu, alinia așa încât să, la nivel general, să putem contracara astfel de fenomene? Da, este o dezbatere actuală, mai ales acum pandemie, partea aceasta de digitalizare, și clar că penalul și infracțiunile nu pot fi ferite de acest proces, un proces care s-a accelerat în ultimii ani. Proces care însă, așa cum a spus mai devreme, vine cu două tăișuri. Pe de o parte, transparentizează foarte mult, iar eu cred destul de mult în acest proces de transparentizare, fiind momentul în care totul se întâmplă online și are totuși această posibilitate de verificare, e destul de greu, cel puțin pe domeniul în care astăzi se dezbate spălarea banilor, e destul de greu să însuși găsești locuri în care informația nu circulă. Deci, până la urmă, poți găsi, părăși că acum de instituție de stat, poți găsi modalități în care aceste informații să fie colectate și în momentul ăla să constați exact dacă are un suport acea tranzacție sau nu are un suport. Pe de altă parte, desigur, în momentul în care trecem online, deja vorbim de cybercrime, vorbim de posibilități pentru cei care nu doresc neapărat binele, dar care stăpânesc foarte bine. Iar aceasta, la fel, depinde de capacitatea noastră, acum o capacitate mai mult tehnică, de a administra toate aceste procese și de a se asigura că nu pierd cumva controlul acestor platforme, însă și de unde, softuri sau exact unde se transferă toate aceste informații. E în regulă. Vă mulțumim frumos, domnule decan Ovidiu Ioan Dumitru. Mulțumim foarte mult încă o dată pentru găzduire, mulțumim pentru parteneriat și vă așteptăm cu prilejul următor.